Stai, okay, stai. stai. Ok. Gata. Salutare tuturor și bine v-am regăsit. Ca și ase, exact ca și ase, efectiv. Oameni buni, astăzi suntem alături de Bafo aici și o să facem un micuț challenge, să zicem așa, cu chesturi. Trebuie să umplem un chest de ăsta mare cu tot felul de materiale. Toate trebuie să fie total diferite și cam asta e ideea. Nu uitați că l-aveți și pe Bafo în descriere acolo. Și oameni buni, vreau să scrieți în comentarii cine credeți că o să câștige la acest challenge. Pe cine contați aici, pe Same sau pe Bafo? Ăsta e prea pe la jocul ăsta. Vedem, bă, mă cam omor tu, stai să-mi dau kill. Stai așa. Așa, altă viață. Stai. Bun, nu uitați bineînțeles să lăsați și pe acolo și un like. Și hai să-i dăm drumul. 3, 2, 1, start. Eu deja am primul bloc. Ok, o să mă duc să iau niște lemn prima dată. Oare poți să te încurc? Vrei să facem cu reguli de-astea să poți să te încurc? Nu știu. Nebun, eu mi-am făcut crafting, pac, am început aici. Mi-am făcut frumos un târnăcop. O să mă duc să-mi iau piatră și să fac unelte de piatră și chestii de-astea. Cred că o să fie destul de scurt challenge-ul ăsta, pentru că nu-i chiar greu să umpli un chest cu iteme, adică diferite, știi? Că poți să faci multe, multe chestii. Deci, na. Gândește că din lemn, cred că poți să faci, nu știu, 30-40 de lucruri. Nu știu, eu sunt... Cred că chiar mai mult, da, nu știu. Eu sunt praf la acest challenge, cum zici tu. Vedem, vedem. Tu ce te-ai apucat să-i dirt acolo? A, tu chiar umpli chest-ul așa. Vezi că poți să pui și unelte diferite și, știi? Așa alea te ajută, na, că termin mai rapid. Să faci toate uneltele odată și de lemn și de piatră și deja ai umplut destul de mult din chestul acela. No, bun. Ok, hai să vedem. Deci cât lemn am aici? Nu știu de ce te ajut pe tine, că până la urmă e un challenge, ar trebui să câștig eu aici. Hai să fac prima dată toate uneltele de lemn ca să ocupe mai mult spațiu acolo. Deci o să fac și o sapă aici, sabie. Stai să mă gândesc ce nu am aici, n-am topor, trebuie să fac și un topor de ăsta. Bun. Tu câte iteme ai? Nu știu câte am, ia să te sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8? Oh! Eu n-am nimic în chest momentan. Acum pun, deci, prima dată punem lemn, punem unul de ăsta, punem cobblestone, punem de ăsta, punem crafting, punem uneltele astea slabe. Punem uneltele astea un pic mai utile, ok. Ok, bă, eu am pus deja ceva iteme aici. Oh, chiar mă pot să fac și de-asta. Și pot să fac și de-astea și ce mai pot să craftez cu piatră, că nici eu nu mai știu. Mamă, deci o să termin super rapid cu challenge-ul ăsta, că... Na, ai chiar multe chestii pe care poți să le pui acolo, dacă stai să te gândești. Știi? Mă, nu știu, eu caut toate. Acum mai bine mă plimb mai mult pe aici să văd ce mai găsesc. Știi că și flori poți să pui și mai multe chestii. Trebuie să facem o dată cu un chest de la uriaș, gen. Eu am găsit animal. Opa, ia uite-l, mă, ia cătă-l. Și el tot aici. Dacă omor toate vacile, nu mai ai ce să omor tu. Bă, nu mai da, mă, că mai am multă viață. Cât mai ai? Hello. Nu știu, bă, nu mai... Na, bine. Așa. Bă, stai că n-am luat. Așa, bun. Să vedem. Asta, ok. Trebuie să mă gândesc ce n-am mai luat de pe aici, ce pot să mai iei? Găsind, opa, ok, lână. O, și cu lână pot să fac pat, ok. Și să umplem absolut tot, bun. Next, ce mai trebuie? Unde-i chestul, nu mai știi? Nu mai știu. Na, cam nașpa, na, ce pot să zic acum, asta e? Auzi la el. Nu, trebuie să te întorci și dacă vrei îți dau coordonate. Ok, punem frumos toate astea aici. Mamă, păi dar e prea ușor, bă, ești nebun. Păi imediat îl termin. Gen de umplut tot aici, efectiv. Na, bun. Nu știu, cred că îl umpli înaintea mea. Bă, nu știu, vedem acum. Vedem acum. Gândește câte blocuri sunt pe Minecraft. Adică ce poți să iei, că sunt multe chestii pe care poți să le iei. Mai ales aici, suntem și într-un loc destul de, nu știu, care ne ajută destul de mult, știi? Da, no, bun. Da, zic astea, eu, astea nu-mi dau nimic. Astea n-ar trebui să-mi dea ceva. Ah, perfect, bun. Ok, next. Okay. Ah, stai, mă, acum am amintit, bă, că sunt și mai multe tipuri de lemn, știi? Aha. Uh-huh. Deci pot să iau și lemn de ăsta și pot să iau și lemn de ăsta. Cred că cel mai mult o să-ți ia să te întorci, efectiv, știi? Mhm. 160. Mă, asta e, ce să faci? Nașpa, dacă n-ai mâncare, cam nașpa. Dar eu zic să strângi materiale, că eu imediat termin cu chestul. Sau na, nu știu. Păi mai am, stai să văd câte locuri libere mai am. Pot să fac cu astea un bloc odată așa. 167 odată. Cu cât?
Bă, fii atent, îți dau fix 217 cu 52. Asta e fix la chest. Eu ți-am dat ceva de aproape de chest, știi? Am înțeles. Hai să vedem. Ok, mai am doar ultimul rând de jos de completat și am terminat cu challenge-ul. Efectiv. Evident că ți-am zis deja că câștigi. Nu știu la ce te așteptai. Ia că vreau să văd ce ai pus tu momentan în ce stai. Sunt curios. Poftim. Oh, dar e bine, e bine, e bine, e bine. Păi aia ți-am zis, gândește că poți să-ți craftezi. Deja eu cred că stau deja aici. Craftează-ți chestii, știi? Uite-te ce am făcut. Ce ai făcut? Aaaa, ok. Na, bine. O scos lâna de aici și o pus-o în chest. Stai că eu nu știu ce mai pot să iei de pe aici. Deci am luat, cred că am luat tot ce era posibil, ești nebun. Bă, uite, noapte, mă, fii atent, dacă batem niște mobi acum, știi? Sau dacă mă bat ei pe mine. Hai de viața mea, cred că mă bat ei pe mine. Depinde de circumstanțe. Acum ce să zic? Ok. Am luat săgeți. Să vedem. Mamă. Opa, zombie, vin aici, haide, boss. Haide, boss. Ok. Așa. Mi-a dat rută în flash, de perfect. Creeper. Hai că avem și creeper aici. Hai că e bine. Dacă și ajung la creeper-ul ăsta, dacă nu mă omoară creeper-ul ăsta. Mamă, oare câte lovituri trebuie să-i dai la un creeper ca să moară cu o sabie de asta? Stai. Mamă, iară nu pot să fac nimic, ești nebun, merg super încet aici. Tu ce faci acolo, craftezi? Da. Da? Și cât mai ai? Da. Nici măcar nu știu cât mai am. Că spre deosebire de tine eu-s departe. Eu mai am nevoie de două chestii. Două chestii. Opa, nu, chiar trei chestii, că am uitat că am un topor aici. Asta ce e, gravel? De asta am pus? Nu știu dacă am pus. Aici nu-i nimic în apă. Tu cât mai ai? Stai mă, nu mai am viață, mă, calmează-te. Nicio. Dar oricum acolo te spawnezi dacă e să mori. Bă, chiar mă, stai așa un pic. Slash kill. Așa. Și acum pot să alerg. Gata. Și eu prost. Mersi pentru ăsta, apreciez. Și eu prost. Vrei să dau lemnul? Ți-l arunc aici, ține. Că ți-ai lăsat niște lemn în urmă. Nă bun, ce mai poți să iei de pe Minecraft? Diferit, gen. Știi că mai era diorit și andesit alea. Și cred că mai era unul. Da. Zombiul ăsta nu-mi dă nimic. Hai boss, dăm și mie ceva aici, ajută-mă. Nu mă ajut, să-mi dă numai. Opa, am găsit un ou. Perfect. Efectiv perfect. Oaie neagră, ok. Ce mai pot să... Bă, ce prost îți, mă, acum îmi dau seama că puteam să iau lână și să o colorez, gen, știi? Tu ce faci? Cum te descurci acolo cu acel... Merge treaba. Acel challenge frumos. Merge treaba. Da? Cred că e cazul să încheiem acest challenge, nu știu, presimt așa. Stai să vedem, deci lăsăm astea, pac. Ok, cu astea pot să fac așa. Ok, așa. Lână albastră. Ce să mai facem? Pac. Gata, am terminat. Felicitări, da, știam deja că câștigi. Bă, stai, dar nu mai... și fii atent, uite că eu nu m-am gătit la buton și la astea. Dar știi ce puteai să mai faci? Puteai să faci ușă, puteai să faci scări, puteai să faci slaburi. Bine, domnule, slaburi, da, de toate, știi? Că uite, mai aveai și lemn de ăsta. Bine, domnule, m-am gândit și eu. Dar de unde timp? Hai să facem un PvP cu itemele din chest, vrei? Ce PvP cu itemele din chest? Că eu am... Uite-te ce item ai tu și ce item am eu. Da, bine, hai facem PvP atunci cu... cu itemele din chestul celuilalt. Mă descurc. Fii atent, stai, că tot acolo suntem, că fac și o sabie de piatră. Vezi? Mâncare, ai tu mâncare din fericire aici, perfect. Furnal, nu, n-ai un furnal, asta e problema, uite. Mai trebuie o bucată de piatră. O bucată de piatră, stai. Nu vrei să dăm totuși time set day ca să nu ne bată mobii aici, să nu ne omoare chiar așa în 2 secunde. Bă, dar nu-i piatră aici? Așa, bun. Luăm 2 bucăți, să zicem. Ok. Și acum trebuie să ies de aici. Nu știu dacă ai ceva pe aici care să mă ajute mai mult. Armură sau ceva, nu pot să-mi fac 100%. Deci o să iau blocurile. Vine un zombie spre tine. Dai. Bun, gata. Na bun, ești pregătit aici pentru cea mai... Nu. Cea mai gravă bătălie. Mamă, și noi suntem pe 1-16-1. Deci PvP-ul e total diferit. E cum... Nu prea îmi place PvP-ul ăsta, sincer. Dar acum, na, să vedem care-i treaba. Apaiete.
Asta este, hai să vedem. Gata, ești pregătit? What to say? Bă, da, nu vrei să zici un 3 de un start? No, bine, stai. Mamă, dar mi-a scăzut aproape toată viața aici, nebun. Mai am 2, 3 inimi mai am aici. Dar stai că mă gândesc eu la ceva. Cum să scap eu de tine? Ohohoho! Ce ai făcut, boss? Nu! Nu! M-am omorât, mă. Fii atent, m-am omorât. Mamă! Mamă! Da! Oameni buni, încheiem aici episodul de astăzi. Noi sperăm totuși că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, bineînțeles, nu uitați să lăsați un like, un share și ce mai vreți voi pe acolo. Nu uitați că l-aveți pe Bafo în descriere. Ne auzim în seara asta la ora 7 pe live. Toate cele bune. La revedere. Pa, pa!